Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În materialul de azi doresc să discutăm despre o tehnică pe care eu o folosesc în grădina mea, în special în livezile mele, și care mă ajută să mănânc fructe sănătoase. Niște fructe care nu sunt stropite cu nicio substanță chimică. După cum poate bine știți, stropirile, indiferent că vorbim despre fungicide sau insecticide, fie ele de contact sau sistemice, protejează într-adevăr pomul, ne dă o cultură foarte bogată, dar din păcate aceste substanțe sunt absorbite de pulpa fructului și ajung în organismul nostru. Iar prin acumulare ne pot crea adevărate probleme, atât nouă cât și solului de lângă pomii noștri, pe care îi modifică pH-ul și proprietățile, bineînțeles. Și spun acest lucru pentru că odată cu pornirea în vegetație a pomilor, aceștia pot fi atacați de o grămadă de dăunători. Iar dacă ar fi să-i catalogăm, am putea să-i împărțim în două categorii. Primii dăunători ar fi fungii, adică acele ciuperci care provoacă o grămadă de boli pomilor noștri, iar cea de-a doua categorie ar fi reprezentată de insecte, cele care vin și ne atacă floarea pomilor, cum ar fi viespea prunului, gândacul păros, gărgărița florilor, păduchele lănos și multe alte insecte. Iar astăzi o să discutăm despre categoria dăunătorilor reprezentați de insecte, pentru că aceștia în general atacă pomii noștri încă din perioada florilor, atunci când le fac foarte rău și ele nu mai pot ajunge la maturitate. Fie că acești dăunători consumă floarea, fie că le deteriorează tulpina, sau fie că își injectează ouăle pentru a da naștere unor larve în fructele noastre, acestea nu mai pot ajunge la maturitate și astfel pomii noștri nu vor mai da randament. Iar tehnica pe care vreau să vă prezint azi este una foarte simplă. Implică foarte puține elemente, la îndemâna oricui, dar mai ales zero costuri. Adică nu vă costă absolut nimic să o puneți în practică. Dar știți ce este cel mai important? Că această tehnică vă va proteja pomii și plantele din grădină de acele insecte dăunătoare care vă distrug culturile an de an. Despre ce este vorba? Foarte simplu. Avem nevoie de o bucată de cauciuc. Puteți folosi o cameră de la o bicicletă pe care nu o mai folosiți sau orice alt cauciuc, din care tăiați o porțiune foarte mică cu ajutorul unei foarfeci sau al unui cuțit. Exact cum procedez și eu aici. Mare atenție! Doar cauciucul funcționează în acest caz. După aceea aveți nevoie de niște recipienți, o bucată de tablă, o bucată de ceramică sau pur și simplu o farfurioară de cafea pe care nu o mai folosiți, care va proteja, după cum veți vedea, amplasamentul acestei tehnici în grădina dumneavoastră. După aceea, tot ce mai aveți nevoie este de ceva care să vă ajută să aprindeți această bucată de cauciuc. Ați putea spune că acest cauciuc poluează mediul, dar veți vedea și vă veți da seama că nu va face rău cu nimic mediului, din contră, cantitățile de substanțe eliminate de acest cauciuc sunt unele neglijabile și care fac mult mai puțin rău decât tradiționalele chimicale. Eu folosesc o bucată dintr-un material care este folosit la aprinderea focului, pe care o pun pe acest recipient și cauciucul îl pun peste aceasta. Iar singurul lucru pe care mai trebuie dumneavoastră să-l faceți este să dați foc acestui cauciuc și să-l amplasați în grădinile dumneavoastră, undeva la o distanță de 10 metri pătrați, o bucățică din acest cauciuc, în apropierea pomilor, dar cu mare atenție să nu răniți iarba sau rădăcinile pomilor. Ea va fi amplasată, după cum veți vedea imediat. Iar explicația este una foarte simplă. Pornind de la instinctul de supraviețuire pe care îl are orice vietate de pe acest pământ, natura ei face ca aceasta să se ferească de toți factorii care ar putea fi dăunători pentru sănătatea lor. Fumul rezultat în urma arderii acestui cauciuc nu va face nimic altceva decât să se depună pe suprafața pomului, respectiv pe florile
acestuia. Și astfel va masca mirosul acestui pom. Și de aici vine și eficiența metodei noastre. După cum bine știți, se practică încă în zilele noastre încălzirea culturilor, în special a viilor sau a plantațiilor de cais, piersic sau alți pomi care suferă de obicei degerături atunci când înghețurile sunt târzii. Ei bine, proprietarii acestor livezi au observat în general că acolo unde au practicat metoda încălzirii, niște recipienți metalici au ars diferite substanțe, parafină, substanțe rășinoase și așa mai departe pentru încălzirea culturilor, au observat că pomii respectiv, plantele respective, via respectiv diferitele specii de pomi fructiferi nu sunt atât de tare atacate de dăunători precum celelalte care nu au fost supuse acestei tehnici de încălzire a culturilor împotriva înghețurilor târzii. Ei bine, de aici vine și tehnica noastră. Cauciucul respectiv ars nu va face nimic decât să degage un fum. Acel fum, în special gudronul, care dă și acel miros înțepător în momentul în care există un proces al arderii, va adera pur și simplu la tulpina pomului, va adera pe frunza pomului, pe floarea pomului. Ceea ce va face să mascheze oarecum mirosul pomului, pentru că insectele dăunătoare în special depistează floarea pomului după mirosul olfactiv, dacă aș putea spune așa, mai puțin după cel vizual. Și din acest motiv, spuneți-mi și mie acum ce insectă ar vrea să-și depună larvele într-o bucată de cauciuc. Ca să nu mai spunem alt aspect. În momentul în care insectele depistează oarecum miros de fum, înseamnă că în zonă există un proces de ardere. Și așa cum am spus, instinctul natural de conservare și de protecție le va îndepărta de această zonă pentru că ele vor considera că nu le va face decât rău, aducându-le astfel moarte. Și astfel pomii dumneavoastră pot fi protejați împotriva dăunătorilor din regnul insectelor. Spun că este o metodă bio pentru că fructul în sine nu va absorbe niciuna din substanțele care a aderat la tulpina pomului. Și de aceea pot spune că este o metodă bio. Cantitatea de fum emanată este una neglijabilă față de ce poate face o simplă fiolă de insecticid sistemic și de aici eu sunt de acord cu această metodă, am pus-o în practică și am observat eficiența ei. Vă sfătuiesc și pe dumneavoastră să încercați, bineînțeles în grădinile mici, că despre asta vorbim, nu știu dacă poate fi pusă în practică în livezile foarte mari, testați-o, vedeți despre ce este vorba și vedeți dacă este eficientă. Iar eu aștept părerile dumneavoastră în comentarii. Dar din punctul meu de vedere, sunt 100% sigur că rezultatele vor fi unele mulțumitoare pentru dumneavoastră și pentru culturile dumneavoastră. Așa că nu vă rămâne decât să ardeți mici bucăți de cauciuc în zona pomilor dumneavoastră. Am spus că în funcție de cantitatea de cauciuc arsă puteți folosi această tehnică pe 10 metri pătrați sau puteți să extindeți. Important este ca acel fum să atingă coronamentul pomului. M-ați putea întreba despre albine, dar cu polenizatorii ce facem? În general, eu folosesc această tehnică începând cu a 4-a, 5-a zi de floare la pom și continui până atunci când pur și simplu fructele acestor pomi sunt de mărimea unui bob de mazăre. Pentru că atunci se practică cele mai mari atacuri ale insectelor respective. În special, această tehnică este foarte eficientă împotriva viespei prunului, ea nu va mai veni, nu va mai înțepa fructul. Este foarte eficientă împotriva gândacului păros, pentru că acela este atras de mirosul florii. Este foarte eficientă împotriva gărgărițelor florilor care vin și vă injectează pur și simplu suge seva zonei de unde se susține floarea de mugure și așa mai departe. Este eficientă împotriva tuturor insectelor și de aceea vă spun că dacă doriți să nu influențați în vreun fel sau altul albinele, puneți în practică această metodă după a 4-a, 5-a zi de floare, atunci când nectarul a fost deja eliminat și insectele respective au venit și au făcut polenizare. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și sper să vă fie de folos această tehnică pe care v-am prezentat-o azi. Și nu uitați, dacă doriți să sprijiniți munca mea, abonați-vă la canalul TB Tips, apăsând pe acel buton de abonare, activați și acest clopoțel și chiar dacă pentru dumneavoastră este gratuit, pentru mine înseamnă enorm. Și în plus de asta, vă rămân profund îndatorat. Vă mulțumesc!